Vai. Și le arunci așa pe jos. Tati le-a aruncat pe jos. Nu mai sunt? Nu mai este, nu? Pune înapoi. Pune înapoi. Și dă părul din ochi. E acum să te rezi de astea așa. Trebuie să schimb, să îmbrac. Se prin părul. Pune-le înapoi, tati. Pune-le înapoi. Pune înapoi aici. Pune acolo înapoi. Pune-le. Pune-le acolo înapoi. Bravo. Așa, pune-l înapoi. Bravo. Bravo. Am pus să fac mâncare. Am pus și carne la fier, trebuie să iau spuma. Alexia așteaptă mâncarea și Cosmin se joacă. PUBG. Da. Am spălat așa vasele. Să dau leac cu aspiratorul și să fac o leacă de curat în baie. Să termin mâncarea și gata.
Mamă, să vezi că aici mor. Ce faci tu? Ce-am zis? Ia câte sticle acolo. I'm gonna lie when I say I moved on. I cry when I hear a favorite song. And I would like just to bury you, bury my feelings now. It's an honest try. Gata. O să ia costumie în voastră iasă așa, Marius, că așa au putut. Că erau cu înghețate. Sunt gigantici. Așa am făcut mâncare cu ele, așa le tăiat, așa am făcut. Încă pun câteva oase din astea într-o oală. Imediat e gata. Vai, dar și mă ajută pe mine. Vai. Bravo. Care e crasonul lui Didi? Aici e Adela. A luat Adela? Da. Nu, că Adela nu e acasă. E mami. Da. E la toti. Da. Eu cu Lisa. E Didi, e mami. Da, stai sărăcească că încă e uf. Da. Aici avem castraveți. Murați, ultimul borcan din ăștia puși de mine. Dar nu mai sunt gata. Ăsta e ultimul borcan să terminat. Oricum nu cred că mai țineau. Că 2-3 parcă s-au muiat așa. Nu toți. Ăștia stari. Dar bine că i-am terminat. Zi, uitați să vină spune aici. Ok. Strigă. Simone? E gata, papa? Hai să vină tati spate, da? Cosmin cu Adelina au plecat, că avea Cosmin și treabă și-a luat-o și pe Adelina. Vroia să meargă și ea la plimbare. Alexia a dormit. Și ei n-a mai mers și noi. Oricum, trebuie să duc undeva să ia ceva să vină înapoi. Mare lucru, nu? Doar dacă din prima am cu mașina. Dar am ales să stau în casă. Dar trebuie să vină de acum, au plecat de ceva timp. Iar eu cu Alexuța stăm. E și aici. Se uită la desene. Chiar sunt curioasă să mă cântăresc. Mă duc imediat să mă cântăresc, văd cât am luat. Când am rămas însărcinată, aveam 61 de kilograme. Vreau să văd acum câte am. Deci nu știu câte săptămâni am. Într-una uit câte săptămâni am. Trebuie să văd câte săptămâni aveam când m-am fost la ultimul control. Aveam 22, parcă.
Oricum am vreo 24 de săptămâni. 24 sau 25. 24, cred. Mă, să mă cântăresc. Aceasta e burtica. Nu știu dacă e mare sau mică. Dar îi. Și așa arată fără pantaloni. Eu nu aveam burtă înainte să rămână sarcinată și nici vergeturi nu am absolut deloc de la celelalte sarcini, aici e de la pantaloni. Nu am deloc vergeturi. Am noroc. Am noroc că nu mi-au rămas vergeturi sau ceva. Doar că eu simt că explodez. Și încă nu-i mare. Să vedem câte kilograme am. Uite că l-am pus invers. Hai bre. Merge. Aha. Nu era bine, deci nu mi-a dat bine acolo. Cred că nu era drept. Ah, acum da. Uite că nu mi se deburtă. 66 de kilograme. Exact 66. Deci m-am îngrașat 5 kg. E bun. Bun, bun. Puțin. Da. Cu Adelina m-am îngrășat 30 de kg aproape. Cu Alexia nu m-am îngrășat absolut deloc, nici măcar un kilogram. Iar acum până la săptămânile astea abia 5 kg. Eu zic vreo 10 kg dacă mă îngraș sarcina asta. Nu cred că mă îngraș mai mult. Dar nu contează, că oricum eu reveneam la kilogramele care le aveam și înainte, nu e o problemă. Așa m-am îngrașat cu Adelina 30 kg și am revenit aproape la kilogramele care le aveam și înainte de sarcină. Lasă-o că nu-l râdea bine. Vedește? Nu-l coase. Șor. Stați-și. Ei nu-i place ghidilete, mă, ea vrea și ea, dar ei nu-i place. Dar o căplița asta mare îi place ghidilete. Vă la tati pșoară. La unde a fost Didi? Unde a fost? Unde a fost, tati? Erau vreo 6-7, dar numai la 3 s-o întoarce. Plângi și Didi. Ca și măști aveau... Te temi de copii tu, Didi, tu. Eu dau bomboane la copii, dar tu de ce te temi? Era urât? Erau mascați, tu, Didi. Pii, ce frig e. Am ieșit și să-i spun la șofer că Alexiază nu merge la grădiniță. Noi am uitat care-i programare. Avem azi programare cu ea la școală.
pentru că au venit plecați să o înscriem la școală, dar trebuie să mergem să le spunem că ea are probleme, e bolnavă și trebuie să meargă la o școală specială. Aoleu, deci frig, la 11 are programare și nu avea rost să o dau până la 10:30, la 10:30 trebuia să o iau înapoi. Super frig, super, super frig. Să văd acum dacă mă descurc să vorbesc cu asta, am emoții. L-am întrebat pe Cosmin cum să-i spun. Sper să nu uit. Bine, eu mă descurc așa să spun două, trei cuvinte, dar multe propoziții nu. 7:20. Ce faci tu? Ești la grădini? Da. Da? Ați zis de ce copii? N-au plecat de seară, au plecat copiii. De copii, au plecat. Au plecat acasă la ei. De tine. Lasă, nu te mai temi. Nu? Au plecat copiii acasă. E parte de copii. Au plecat. Ți la grădini? Da. Hai, spune-mi papa. Uh-huh. Spune-mi papa. Da. Pune-te caserul ăla cu mâncare. Da. Așa. Merele. Așa. E bun așa? Da. Da? E de cât e mai bun sos. Ce era cam mică la mânici, cred. Este în căpată, eu mi-e în căpată. Bine că ai bluza mai lungă. Asta nu poate. Să-l pun în spate, așteaptă să ia state de la baie. Da? Da. Pune mamea. Hai că ești frumușică. Te vezi în spate. Hai. Am fost la cumpărături, dar ne grăbim, trebuie să mergem la programare. Avem colecția programare la școală la 11:10. Oho! La cât? La 11 avem. De cât e ceas? 10 fix. Cum, jumătate oră? Ne-am grăbit. Știi bolurile care le cauți. Da. Mi s-a fundat o ureche. Că nu mi-era și pe Am fost la Aldi. Mă ieși de parcă o tărit, după tine, așa. Nu, tărit, mi-a zis fata la școală, da. Cam alea ne mi-a zis fata la școală.
El vrea să mănânci să doarmă. Da. Acolo e școala. Fără 5 minute. Ai venit la școală? Te bucuri? Nu o găsăm bine, mine. Ia uite-mă, papuși. Am ieșit de la școală. Acum îl aștept pe Cosmin că s-a dus să duc certificatul din așa clamitate ca și-o venit Andrei și nu l-a dus. S-a dus să-l ducă să facă copii și după aia mergem acasă, trebuie să faci mâncare, mami. S-a durat. Doar m-am trezit de dimineață, am așteptat șoferul, i-am spus că nu merge la grădini. După aia m-am dus, am îmbrăcat-o pe Adelina, am trimis-o la grădiniță, am băut o cafea, am făcut o cafea, am băut-o. Ne-am dus la magazin, am venit la magazin, am schimbat-o pe Alexia, am pregătit-o, am venit aici și ea ca e 12 fără ceva. Și acum mă duc, fac de mâncare, la două pleacă Cosmin la lucru, trebuie să-i fac să mănânci, să-și ia și pachet la muncă. La două jumate vine fata aia să o ia pe Alexia. Din nou, acum trebuie să mergem să o luăm pe Didi de la grădă, înainte să mergem acasă. După aia din nou, făcut curățenii, spalat haine, iară făcut mâncare pentru diseară și așa trece ziua. Exact rutina asta o am în fiecare zi. Bine, nu merg în fiecare zi la școală, dar oricum avem vreo programare ceva, la magazin tot timpul îți găsești de cumpărat câte ceva. Și niciodată nu avem timp sau niciodată nu mergem în liniște. Tot timpul ne grăbim când mergem undeva. Dacă mergem până la magazin, ne grăbim că trebuie să mergem în altă parte. Avem altă programare și tot așa. Tati e pe fugă. Hai că a venit tati. Tata, m-au făcut copii atâta. Da, da, am avut ce stac. A intrat omul ăla. Cu băiețelul ceala și... Nu se ridică pentru o copie de pe scaun, trebuie să aștept să nu pleacă oamenii. Am văzut că era cam așa mai... Era cam... Na... Acasă.